Sunt Cristina Comadașu. Am început acest recital extraordinar cu studiul vocalize semnat de Maurice Ravel, un preambul fără cuvinte la o seară pe care o așteptăm ieșită din comun, așa cum este și protagonista serii, soprana Aida Pascu, pe care în urmă cu doar câteva zile am văzut-o primindu-și premiul de tânăr artist al anului 2024 la gala International Classical Music Awards și evoluând apoi la gala laureaților alături de Orchestra Sinfonică din Valencia, condusă de Alexandra Librai. Ne-am dorit mult ca după acest succes de la Valencia să o putem auzi cât mai repede pe Aida cântând și acasă la București. Așa s-a născut această seară la Muzeul Național Cotroceni, transmisă în direct de Radio România Muzical, un proiect organizat împreună cu Artexim și Rotary Club Pipera, a cărui înregistrare video va fi disponibilă pe contul YouTube Radio România Muzical din 30 aprilie. O seară sub semnul proiectului Moștenitorii României Muzicale,
muzicale, O seară de Lied. Și când eram în faza de proiectare, Aida chiar mi-a spus: mereu m-am gândit cum este să cânți o seară întreagă un recital așa cum am văzut la marii cântăreți. Acum, această seară a venit pentru Aida Pascu, o soprană de 24 de ani care are deja realizări notabile și cu siguranță un viitor și mai important în față. O seară de Lied este un eveniment foarte rar în peisajul muzical românesc. Suntem mai curând obișnuiți să urmărim marile voci pe scenele de operă. Poate și pentru că o seară de Lied nu se potrivește în orice sală. Genul vocal cameral s-a născut dintr-o necesitate și s-a dezvoltat într-un anume context, începând cu a doua jumătate a secolului al XVIII-lea și până pe finalul secolului al XIX-lea, exista obișnuința seriilor muzicale acasă, într-un salon de muzică. Un pian și o voce. Pianul, instrumentul practic nelipsit din casele celor din aristocrație și burghezie, și vocea, instrumentul natural de care putem să ne folosim practic toți. Și aș mai adăuga un ingredient, poezia, acest gen liric care s-a dezvoltat în perioada romantică, oferind inspirație marilor compozitori. În această seară avem ingredientele potrivite, o voce superbă și un pianist pe măsură, Aida Pascu și Gabriel Câțan, un salon în adevăratul sens al cuvântului, salonul Cerchez al Muzeului Național Cotroceni, locul care este martor al unor evenimente istorice importante, cum este semnarea tratatului prin care România a intrat în primul război mondial, și o selecție de lieduri și cântece care ne poartă prin mai multe limbi și culturi pentru a descoperi ce înseamnă dragostea. Da, muzica și poezia vorbesc în primul rând despre iubire, un vis de dragoste pe care fiecare îl putem simți altfel. De aceea am și preluat titlul piesei lui Franz Liszt, Vis de dragoste, ca temă pentru acest recital. Vom asculta în continuare 3 melodii, prima pe versuri de Jules Lemaitre și următoarele 2 pe versuri de Sully Prudhomme, semnate de George Enescu drept opus 4. În Parisul anilor 1897-1898, un tânăr de 16-17 ani a scris aceste 3 melodii, pe care ulterior a ales să le includă și în foarte restrânsul său catalog de opusuri, doar 33, deci semn că a considerat aceste melodii cu adevărat reușite. Un tânăr adolescent care studiase deja la Viena și acum era student la Paris, studiind compoziția cu celebrii Jules Massenet și Gabriel Fauré. Un tânăr care tot în 1898 avea să vadă premiera primei sale lucrări cu număr de opus, poema română, opus 1. Desigur, acest tânăr era George Enescu. Un tânăr Enescu care poartă moștenirea vieneză și franceză pe care o simțim venind din muzica lui Brahms și Fauré, dar care începea să-și găsească și o voce personală, inconfundabilă. Tânărul Enescu știe să aleagă versurile potrivite în lirica unor contemporanei săi, Jules Lemaitre, cunoscut în special în postura sa de critic, și Sully Prudhomme, de care prea puțin ne mai amintim astăzi că a fost primul laureat cu Premiul Nobel pentru literatură în anul 1901. Tristețe, avânt și iubire. Acestea sunt cuvintele care descriu imaginile și sentimentele trezite de cele 3 melodii opus 4 pe care le veți asculta în continuare. Deșertul, simbolul tristeții, al deziluziei, galopul, avântul tinereții, simbolizat de calul galopând, trecând de râuri și deșert, și, în fine, le soupir, suspinul, venind dintr-o dragoste dulce amară. Ne jamais la voir ni la entendre, ne jamais tout haut la nommer, mais d'un amour toujours plus tendre, toujours l'aimer. Aida Pascu și Gabriel Câțan.
sens si loin de tout être vivant, et des bris fraternels des hommes et des filles, c'est loin des ruisseaux clairs, des champs de fleurs fragiles, et des feuillages frais au murmure le vent. Que je me crois perdu dans une autre planète, où sans que rien se meuve et sans que rien végète, seul flambe tristement le monde minéral, et que cet infini de lumière et de sable, cette absence de vie à la mienne semblable, cette immensité jaune et morte me fait agite, bon cheval, ta crinière fuyante, que l'air autour de nous se remplisse de voix, que j'entende craquer sous ta corne brillante le gravier des ruisseaux et les débris des bois. On va ver de tes flancs et les taches chaudes à lune, aux éclairs de tes pieds ton écume ton sang, corps comme un aigle déférant la plaine, fait de l'herbe d'un vol sonore et frémissant. Allons, les jeunes gens, à la nage, crient à ces cavaliers, les vieux chefs des tribus. Une feste des respirent le village, et les chevaux sont vus de grandeur qu'ils ont peur. Nageons dans l'espace, au beau cheval rapide, abreuve-moi d'air pur, baigne-moi dans le vent. L'étrier bat ton ventre, et je lâche la bride, mon courte touche à peine, et le vol de ce vent. Brise dans les buissons, la barrière, la branche, ton ref s'est allé, franchis-toi dans ces bois. Car je rêve sur toi les éclats, je me penche, emporte-moi dans l'inconnu profond. Jamais la forme et l'entendre
Tânăra soprană română Aida Pascu, de 24 de ani, surprinde cu vocea ei frumoasă, lirico-spinto, cu timbru întunecat, convingătoare și matură, precum și cu o minunată prezență scenică. Are tot ce îi trebuie pentru a deveni un star al scenelor de operă. Cu studii la Universitatea Națională de Muzică din București și de masterclass alături de Raina Capa-Ivanska și Neli Miricioiu, Aida a câștigat numeroase premii la concursuri naționale și internaționale pentru tineri interpreți de operă. În 2023 a debutat cu mare succes în rolul principal în opera Boema de Puccini, la Teatro Maggio Musicale Fiorentino și la Opera Națională din București. Am ales să citez acest laudațiu făcut de juriul International Classical Music Awards pentru Aida Pascu, pentru că mi se pare că sintetizează cel mai bine cine este în prezent această tânără soprană, care într-adevăr are tot ce îi trebuie pentru a deveni un star. Și o descriere care a devenit realitate în 12 aprilie la Valencia, când în cadrul galei laureaților ICMA, Aida Pascu a strălucit, fiind cu adevărat senzația serii, cu o interpretare minunată pentru dificila aria Elvirei din actul 1 al operei Hernani de Giuseppe Verdi. Aida Pascu a participat pentru prima dată la competiția pentru bursa Moștenitorii României Muzicale în 2021 și atunci a obținut ca premiu concerte la București și la Brașov și m-am bucurat să o ascult pe 23 martie 2022 într-un concert alături de Orchestra de Cameră Radio dedicat aniversării înființării Radio România Muzical la 25 de ani. Tot în 2021 a participat la competiția pentru bursa Moștenitorii României Muzicale și pianistul Gabriel Gâțan, care astăzi este unul dintre cei mai apreciați și căutați pianiști acompaniatori români, atât în repertoriul instrumental cât și în cel vocal. L-am avut invitat în mai multe serii de înregistrări speciale cu instrumentiști de marcă, multe dintre ele intrând în Fonoteca Radio România cu calificativul AUR. În iulie 2023 a fost partenerul de scenă al Aidei Pascu în seria de înregistrări pe care soprana a obținut-o ca premiu în 2022 la concursul Moștenitorii României Muzicale. Acum vă invit în atmosfera Belle Époque a uneia dintre cele mai cunoscute melodii ale finalului de secol XIX, Elegia lui Jules Massenet. Inițial o piesă pentru pian, compusă în 1872 și inclusă în ciclul Opus 10, această elegie a făcut parte apoi din muzica de scenă creată de Massenet pentru piesa Eriniile. Opusul s-a transformat într-o lucrare celebră astăzi pentru violoncel și pian, dar și într-una pentru voce și pian, Massenet adăugând versurile lui Louis Gallet, libertistul uneia dintre cele mai cunoscute opere de Massenet, Thais. Ô du printemps d'autrefois, verte saison, vous avez fui pour toujours. Da, dragostea a plecat și tristețea a rămas în muzica lui Massenet. O altă scenă apoi, într-unul dintre cele mai cunoscute lead-uri de Antonin Dvorak, Cântec învățat de la mama, partea ciclului Opus 55 de cântece țigănești, compus în 1880. Ca și în cazul elegiei lui Fauré, și lead-ul lui Dvorak este cunoscut astăzi în numeroase transcripții și aranjamente. Ne aflăm în fața unei adevărate mici capodopere. Mama plângea când mă învăța acest cântec, astăzi și eu plâng când îi învăț pe copiii mei să-l cânte, vorbind despre memorie, experiență și iubire. Aida Pascu și Gabriel Gâțan.
ales ca în minutele următoare să vă oferim un interludiu instrumental, care vine în continuare atmosferei creionate de elegia lui Massenet și a cântecului lui Antonin Dvorak. O piesă de Johannes Brahms, Intermezzo, opus 118, numărul 2. În anii maturității sale, Johannes Brahms, marele romantic german al secolului al XIX-lea, a scris 4 cicluri de piese pentru pian, de altfel ultimele lui lucrări pe care le destina pianului și printre ultimele din creația lui. Aceste piese, cu opusuri de la 116 la 119, sunt compuse între anii 892-1893. Brahms a stins în viață în 1897, iar ultimul său opus sunt cele 11 preludii de coral, opus 122 pentru orgă, create la moartea bunei lui prietene Clara Wieck Schumann. Însă, înainte de a asculta celebrul Intermezzo, opus 118, numărul 2, aș vrea să vă vorbesc puțin despre ce înseamnă International Classical Music Awards, pentru a înțelege importanța premiului decernat pe 12 aprilie Aidei Pascu. Istoria International Classical Music Awards a pornit în 2011, continuând însă tradiția unor alte premii importante, Midem de la Cannes, cu o istorie pornită în 1967. Ceea ce individualizează juriul ICMA este totala sa independență față de industria discografică. În prezent, juriul este alcătuit din 19 membri provenind din 16 țări europene, exclusiv jurnaliști specializați în muzica clasică, reprezentând radiouri și publicații tipărite și online, printre cele mai cunoscute și influente din întreaga Europa pe zona lor de activitate. Criteriile de jurizare sunt exclusiv profesionale, bazate pe valoare, de aceea și notorietatea și importanța acestor premii este considerabilă la nivel internațional, fiind de altfel cunoscute și drept Oscarurile muzicii clasice. În fiecare an, juriul decernează premii speciale, dar și selectează cele mai bune producții audio și video, grupate în 16 categorii. Premiile speciale sunt pentru întreaga carieră, pentru artistul anului, care anul acesta a fost celebrul violonist Renaud Capuçon, pentru tânărul artist al anului, care este Aida Pascu, pentru compozitorul anului și alte 2 categorii destinate tinerilor muzicieni, descoperirea anului și premiul clasic. Membrii jurului pot face propuneri pentru tânărul artist al anului și compozitorul anului, care urmează a fi notate de toți membrii jurului și astfel se alege prin vot cel mai bun de la fiecare categorie. Aș vrea doar să amintesc că tânăr artist al anului au fost de-a lungul timpului și soprana Elsa Dreisig, dar și contratenorul român Valer Săbăduș. Când am propus un concurs pe Aida Pascu, am avut convingerea că merg la sigur, ceea ce s-a și întâmplat de altfel. Colegii din juriu chiar mi-au întrebat: unde ai găsit-o pe fata asta? E foarte bună! La fel s-a întâmplat și în 2021, când l-am propus pe Sebastian Androne la compozitorul anului, care într-adevăr a și devenit compozitorul anului 2022 la gala premiilor ICMA. Revenim la muzică și la atmosfera romantico-elegiacă din Intermezzo, opus 118, numărul 2, de Johannes Brahms, și îl ascultăm pe Gabriel Gățan.
După audiția acestui intermezzo, opus 118, numărul 2 de Johannes Brahms, vom rămâne în sfera muzicii germane, acolo unde s-a dezvoltat genul vocal cameral la final de secol XVIII și început de secol XX, mai ales începând cu creația lui Franz Schubert, un compozitor care în doar 31 de ani de viață a scris un număr impresionant de lieduri, peste 600, stabilind practic modelul liedului german și a ce trebuie să fie genul vocal cameral. Un dialog între cei doi parteneri, voce și pian, pianul având nu doar rol de acompaniator, ci de partener și comentator al discursului vocal. Liedul folosea poeziile celor mai mari literați ai epocii. Schubert are numeroase lieduri pe versuri de Goethe, de pildă. În 2 octombrie 1828, Schubert încredința editorului său mai multe lieduri pe versuri de Heinrich Heine, un alt mare poet german născut în același an cu Schubert, 1797. În 19 noiembrie 1828, Schubert avea să se stingă prematur din viață, fără a mai vedea partitura tipărită a ultimului său ciclu de lieduri, Schwanengesang, Cântecul lebedei, care cuprindea lidurile pe versuri de Heine, dar și alte 7 liduri pe versuri de Ludwig Rellstab. Acest poet ar fi vrut ca versurile lui să devină lieduri scrise de Beethoven, punându-i-le la dispoziție în 1825. Asistentul lui Beethoven i le-a dat însă lui Schubert și așa s-a născut printre altele unul dintre marile lieduri schubertiene, Ständchen, Serenadă. Celebritatea lui se datorează lui Franz Liszt, de altfel, care ulterior a realizat un aranjament exclusiv pentru pian al acestei lucrări, care astăzi se cântă chiar mai des decât originalul pentru voce și pian. Leise flehen meine Lieder durch die Nacht zu dir, in den stillen Hain hernieder, Liebchen, komm zu mir. În liniștea nopții, îndrăgostitul își cheamă iubita. Liedul lui Schubert evocă o imagine pe care aveam să o întâlnim peste ani și în lirica românească, în poezia Floarea albastră de Mihai Eminescu. Cu 3 ani înainte ca Schubert să se nască, în 1794, un alt compozitor celebru de origine germană scria un cântec pentru voce și pian, în care veți recunoaște tiparul timpuriu al liedului. Era Joseph Haydn, unul dintre cei 3 mari compozitori clasici care în acea perioadă se afla pentru a doua oară în Marea Britanie, țară care a ales să importe câțiva mari creatori, cazul Handel, de exemplu, fiind foarte bine cunoscut. Ultimele 12 simfonii de Haydn, cele cu numere de la 93 la 104, se intitulează Londonezele, tocmai pentru că au fost compuse în capitala Marii Britanii între 1791 și 1794. Haydn a scris liedul Fidelity pe un text în limba engleză. For in the world or in the tomb my heart is fixed on thee, încheie Haydn, iar muzica și atmosfera ne conduc cu gândul către romanele lui Jane Austen, care se năștea în 1775. Serenadă de Franz Schubert și Fidelity de Joseph Haydn. Fürchte
verständnislosen Szenen kennen Liebesschmerz, kennen Liebesschmerz, rühren mit der Silbertönen jedes weiche Herz, jedes weiche Herz. Lass auch dir die Brust bewegen, Liebchen, höre mich, abend harr ich dir entgegen. Komm, beglücke mich, komm, beglücke Oh
Din zona Lidului german vom ajunge acum în Italia pentru a descoperi două miniaturi vocale scrise de doi compozitori celebri pentru operele lor, Giuseppe Verdi și Giacomo Puccini. Nu sunt multe miniaturile vocale lăsate de Giuseppe Verdi, dar este interesant că ele jalonează întreaga viață a marelui compozitor, din 1838, când Verdi avea 25 de ani, până în 1894. Verdi avea să se stingă din viață în 1901. În 1838, Verdi scria 6 romanțe pentru voce și pian, a treia intitulată In solitaria stanza. Salvate o Dei pietosi quella beltà celeste, voi forse non sapreste un'altra Irene ordir. Este o imagine romantică a unei tinere ce se stinge din viață plânsă de iubitul ei, o imagine ce ne amintește parcă de actul al treilea din opera Traviata, pe care Verdi avea să o scrie în 1853. Și dacă veți asculta cu atenție, veți distinge foarte ușor și un motiv muzical pe care îl vom întâlni în aria Leonorei, din actul întâi al operei Trubaduru, pe care Verdi a scris-o tot în 1853. La rândul său, Giacomo Puccini, marele compozitor italian verist, a scris miniaturi pentru voce și pian de-a lungul întregii sale vieți, din 1875, când avea 17 ani, până în 1919, cu 5 ani înainte de a părăsi în această lume. Storiella d'amore este o creație din 1883, scrisă când Puccini avea 25 de ani, la fel ca Verdi și în momentul când a scris Solitaria stanza. Avem aici însă o atmosferă cu totul diferită. Noi leggevamo insieme un lungo ardente bacio congiunse i labbri anelli e ad ignorati cieli alme spiegaro il vol. Doi tineri care se iubesc, citesc, se sărută și își împărtășesc visele, așa cum ne-am imaginat și ne-am dorit să-i vedem și astăzi pe tinerii noștri trăind iubirea. Solitaria stanza
Este momentul să vă împărtășesc acum câteva detalii despre proiectul Moștenitorii României Muzicale, organizat de Radio România Muzical și Rotary Club Pipera, începând cu anul 2018. Am început cu un mic festival dedicat pianului în anul când sărbătoream centenarul României Mari. Apoi am realizat că există deja o întreagă generație de artiști români cu o importantă carieră internațională, care sunt mai cunoscuți în țările unde și-au făcut studiile decât acasă. Așa s-a dezvoltat apoi proiectul Moștenitorii României Muzicale, începând cu 2019. Recitaluri susținute în principalele săli de concerte din București, Sala Radio și Ateneul Român, susținute de nume rezonante cu care ne mândrim. Până în prezent, aproape 30 de evenimente, toate transmise în direct și la radio, unele preluate și de televiziuni, toate puse la dispoziția Uniunii Europene de Radio. Astfel au ajuns să fie difuzați la BBC Radio 3 sau Radio France acești tineri muzicieni, printre cei mai valoroși și autentici ambasadori pe care îi are România astăzi. Reprezentațiile live au devenit și 2 albume, Moștenitorii României Muzicale, disponibile în oferta editurii Casa Radio. În 2020 am inaugurat și bursa Moștenitorii României Muzicale, adresată tinerilor cu vârste între 16 și 24 de ani. O unică bursă în valoare de 4.000 de euro, începând de anul acesta de 4.500 de euro, susținând un tânăr muzician, dar și proiectul pe care acesta l-a propus juriului. Mai mult decât atât, juriul, alcătuit din principalii conducători ai instituțiilor muzicale românești, a ales să propună diferite avantaje profesionale mai multor laureați, concerte, recitaluri, înregistrări. De altfel, așa am cunoscut-o eu pe Aida Pascu, datorită bursei Moștenitorii României Muzicale. În 6 iunie vă invit să-l ascultați la Sala Radio pe pianistul Neil Mladin, câștigătorul bursei Moștenitorii României Muzicale din 2023. Cel mai târziu, în 28 iunie, urmează să anunțăm laureații concursului de anul acesta pentru bursa Moștenitorii României Muzicale, a 5-a ediție. În 8 octombrie 2024 vă invit să-l ascultați pe chitaristul Dragoș Ilie, câștigător în 2021 al bursei într-un recital la Ateneul Român, iar în 13 noiembrie, tot la Ateneu, pe pianistul Andrei Gologan, cu o prodigioasă activitate în Austria, invitat anul trecut în Festivalul Enescu. Și pentru că am menționat Festivalul Enescu, aș vrea să remarc că, începând cu 2023, organizatorul Festivalului Enescu ni s-a alăturat în acest proiect. Anul trecut i-am prezentat pe laureații românei concursului Enescu 2022, iar de anul acesta Artexim este coproducător al recitalurilor Moștenitorii României Muzicale, așa cum este și acesta din această seară.
Mulțumirile mele se îndreaptă către Rotary Club Pipera, care de 6 ani susține activitatea tinerilor muzicieni din proiectul Moștenitorii României Muzicale, susținere fără de care acest proiect nu ar fi existat, dar și spre Muzeul Național Cotroceni, dar și spre Muzeul Național Cotroceni, care ne găzduiește în această seară, renodând firul unei frumoase colaborări ce se întinde pe parcursul ultimilor 10 ani. Am început cu o muzică în spirit spaniol și vom încheia recitalul de astăzi cu acelea sonorități atât de pregnante care ne evocă soarele Spaniei, patosul și trăirea intensă. Între 1921 și 1941, compozitorul spaniol Fernando Obradors a realizat aranjamentul pentru 4 caiete de cântece clasice spaniole, scene de viață în care dragostea străbate ca un fir roșu existența umană. Aida Pascu a ales să ne conducă în lumea acestor miniaturi pline de nerv, cu armonii inconfundabile, alegând 7 dintre ele, cu numele La mi sol Laurela, Al amor, Corazón porque pasas, El major celoso, Con amores la mi madre, Del cabello más sutil și Chiquitita la novia. Este și un omagiu adus culturii spaniole, în spiritul căreia Aida Pascu s-a format în calitate de elev al Liceului Cervantes din București. Un omagiu adus vieții și muzicii în finalul acestui recital, pentru care vă mulțumesc că am fost împreună. La mi sola
de muchos millares tres. Porque nadie lo sepa, desbaratemos la cuenta y contemos al revés. Corazón, ¿por qué pasáis las noches de amor despierto? Si vuestro dueño descansa en los brazos de otro dueño, corazón, ¿por qué pasáis las noches de amor despierto? Del majo que me enamora he aprendido la queja. Del majo que me enamora he aprendido la queja, que una y mil veces suspira noche tras noche en mi reja. Lindezas me muero de amor loco y fiero, quisiera olvidarte, mas quiero y no puedo. Le han dicho que en la pradera me han visto con un chispero. Le han dicho que en la pradera me han visto con un chispero, de esos de malla de seda y chupa de terciopelo. Majezas, te quiero, no creas que muero de amores perdida por ese
descanso a mi dolor, la fe con que le serví, con amores la mi madre, con amores me del cabello más sutil que tienes en tu trenzado y de hacer una cadena para traerte a mi lado. Un'alcarraffa in tu casa, chiquillo quisiera ser, para besarte en la boca, cuando fueras a beber.
Oh